Salutare tuturor! Astăzi sunt eu, Ianis. Astăzi reacționăm la Jokerul din Galați. Galațiul are o Stați, mai auziți odată? Galațiul are o comună, se numește Brăila. Am spus Brădilan! 1, 2. Aoleu! Din dimineața așa spal la 7, 8. tot ce se poate întâmpla, nimeni nu mă poate controla. Bă, cum să te duci pe un câmp și să faci acolo tracțiuni? Cine sunt eu, voi vreți? Hai că... Bă, tu ești Jokerul din Galați, păi degeaba ai făcut. Să aflați, da, eu sunt Jokerul de Galați. De Galați, nu Galați. Ga-ați. Galanți. De colanți. Bă, Jokerul ăsta e foarte amuzant, bă. Trebuie să mă abonez, bă. Trebuie să te Atunci abonez. să nu mai tai din el. Ce? N-ai Ne cum abonăm să și o să mai Mă rapid. caută 10 jandari. Bă, 10 jandam ca neam. Prea slab. Prea slab 10 jandam. Păi înseamnă, nene, că am 100 de jandam. Mai ziceam ceva? Vă rog frumos să mă lăsați, dansez pe scări ca Jokerul american. Sper să Jokerul american. nu ajung la can. Hei, de ce sunteți toți așa de serioși? Un zâmbet v-ar face mai prietenoși. E adevărat că sunt o crimă. Frate, că e Jokerul din Galați. Da, cam așa o să fac eu glumele. Final, dar și un samaritan ocazional. Că sunt Jokerul din Galați. Cum a fi? Ocazional sunt Jokerul din Galați. Ăla-i la prisă? Pot. Telefon? Da. A, pe atunci Îi încins, iau strig. Lasă, mă. Da. Dacă aveai un Lamborghini în spate, după aia puteam să zicem sunt Jokerul american. Sau sunt ăla din Galați. Nu se poate, la vlogul ăsta trebuie să strângem multe like-uri. Până și Batman. Ăsta-i Batman? Mai mult e Spider-Man să moar eu. A rămas dator, păcat că n-am niciun martor. Momentan am sute de dușmani și prea puțini aliați. Ah, că mult meu e molul din Galați. Bă, măcar scrie, bă, cu verde, bă. Bă, scrieți cu verde, bă. Bă, nu se poate. Joker. L-a adus, da. Jokerul. Pe bune, măcar cu verde. Sper să nu mă confundați. Cine sunt eu? Nu, a fumat din trabuc, nu e frumos. Nu e frumos să luați 100 de jardin pe ăsta. Voi vreți să aflați. Nu e frumos să fumezi din trabuc. Ai auzit? Da, eu sunt Jokerul de Galați. De Galați? Nu Galați. Da, ăsta e numărul 1, Jokerul din Galați, trebuie să vă abonați. Ce filmez un vlog. Mă caută 10 mascați. Ce-am zis, e foarte slab. Ia pernă și punte. Vă rog frumos să mă iertați.
Sper să nu primesc și copyright, dar nu mi-l primesc. Critică și ea. Am un tank de bani la 17 ani, dealuri peste dealuri, 5 milion. Ia uitați-l pe Alex Delea, Șabi, Alex Delea, Adi. Fani, sume mari de bani, le îmbârc cu lopată. Sunt șau de la Constant, gangster ca și ta. Și cred că nici nu e iarna. Luci! Luci Gucci! Luci, mi-a dat fuci. Direct din cartier, nimic nu s-a schimbat, totul e la fel. La fel ca 98, reprezint băieții de cartier, sunt tot. Nimic nu s-a schimbat, printre atâtea veicuri sunt cel mai adevărat. Nimic nu s-a schimbat, la fel frăție, pe maghială, pe ciordeală, fix ca la pușcărie. Îți spun să nu te bași peste mine, treaba cam multe, că lume-s multe. De fapt care vor rău, vor să maghială, pe ciordeală, fix ca la pușcărie. Îți spun să nu te bași peste mine, treaba cam multe, că lume-s multe. De fapt care vor rău, vor să pic. Îți dau un șut în plex, te las liniștit. Dar parcă nu te simt. Ți-am mai spus că mă întorc, nu pot să te mai mint. Spui că mă iubești, dar parcă nu te simt. Nu, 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 nu te simt, e așa de trist. Forțat, neforțat, nu, nu, nu pot să mai stau. Forțat, neforțat, nu, nu, nu pot să mai stau. Spui că mă iubești, dar parcă nu te simt. Nu te simt, nu te simt, nu pot să te mai mint. Am intrat pe zonă, focul nu mai pot opri. Intra acum pe Instagram și că mă pot urmări. Nu știu dacă faci unele lucruri de agins. Gândește data viitoare să mor eu dacă m-am prins. Vino cu un floc al lumea, câteva vezi pe 50 și un dis să rupă tot ceva rău să nu existe. Nu rata momentul, viața trece pe fugă. Știu că poți să fii ceva mai mult decât o slugă. Scuză-mă puțin, dar cred că-mi zâmbrea telefonul. Vine cea mai tare parte că se rupe microfonul. Haide vino în pace, acest loc să ia foc. Toată viața o dăm cu pace, noi nu ne oprim deloc. Da, chiar, dați-mi follow pe Instagram, vă rog frumos. Parfurii? Tot ce vrei să e la mișto. Chiar nu am bani să mor eu, că eu stau și plâng non-stop. Îmi găsesc un antidot. Inimă pe Instagram, o să le dau și o inimă la fiecare video. O duc la hotel, face mă urc în mașină și trag o mașină. Și că dacă caz mereu mă ridic. Bine bă, avem un hit.
împălinul golden în 5 7 ca pe mine mă alin. Nu lucrez cu trepări că nu-i simt. Primul care a dat moda de Puteți să mă vedeți pe mine la 5 ani aici. Da, Sunt Ciolino Goldo. Că aveam părul albastru un pic. Așa, l-avem așa. Victor. Da, stin. Voi când alte plictiseală să mor de pământ. Trag la sale îmi ia proteina. Se aude un dragon când portez mașina. Știi că Neam. cum Nu-i neam. sau de Da. motorul, nu pornesc mașina. What the heck? Băiatul ei. Păi ce înseamnă că ți-ai luat Tesla? totul din prima. Sunt internațional ca Ina. Astăzi o să mai ne știu. Stă pe lângă ei. Și are nevastă. O să-mi arăt fața în 3, 2, 1 și... Dar pare în casa are. Nu e casa lui, e casa lui măsa. Ceacă. Dar are și el acolo o cameră. Are și el camera lui, dar... Na, cadă pe timp. Păi și dacă i-a luat tot ce trebuie, o să fac. Da, păi arunc acum. Miercuri. Mășara gaz și Nu, răgaz nu e. au gătit la mus. Nu gătești. Da, cam acesta. Ce mâncare. A, e împreună. Și uitați cum se numește asta. Să faci blu-o. Ca ce trebuie într-o Să casă. fac treaba mică, dar o să iau. Cu o cameră are. O să vă las un pic. La măsan. O să intrăm în joc până la urmă. Separat. Până vin, joc o să fie. A, păi și-a făcut bine. Că mai bine Astăzi să dai la construim un casa. care nu are. Eu vorbesc cu ea ca să le dea lui Gogu. Lui Gogu? Da. Și unde le bă? A, da. Și? Și mi-a zis, zice, Fina, dar